Cascada dinainte se cheamă Barren Falls și era cam la 10% din potențialul ei maxim din sezonul ploios. Noi ne continuăm drumul către nordul Queensland și ajungem la cheile Mossman. Spera că o să poată să facă baie aici, dar de la centrul de informații mi s-a spus că nu avem voie să facem baie. Așa că ne vom mulțumi cu o plimbare prin juglă pe podurile lor suspendate. Mergând mai adânc în chei, ne dăm seama că nici în Australia nu respectă toată lumea regulile. Era plin la bălăceală. O să mai vedem poduri din astea pe care au voie să treacă un număr limitat de persoane în același timp. Ok, cam atât cu peisajele astea, sunt mișto într-adevăr, dar încep să cam semene între ele. Mai degrabă, haideți să mergem de aici direct la Daintree River, limita de sud a pădurii tropicale Daintree. Am ajuns la râul Daintree și o să facem o scurtă croazieră cu o barcă solară, o barcă cu energie solară. Ne-a costat $30 de om. Aici, în Daintree River, sunt foarte mulți crocodili și e posibil să vedem câțiva. Sper că din barcă. Tipul ăsta e foarte simpatic, ne întreabă de unde suntem, încearcă să schimbe 2-3 vorbe cu noi în limba română și ne-a dat ceai și napolitane, deci pentru mine e prieten foarte bun. Condițiile de vânt păreau bune, așa că nu a durat mult și ne-am urcat în barcă pentru a căuta crocodili. We only got saltwater crocodiles in here, so that's a pretty good reason not to swim here, because they're the biggest and the most dangerous crocodiles in the world. We're more than happy to swim with freshwater crocodiles, as long as you don't stand on them, they're not gonna bite you. Ce bine că ne-a zis să nu ne urcăm pe crocodili, chiar aveam de gând. Pentru că nu prea am avut succes pe brațul principal al râului, ghidul a decis să o ia în amonte pe un braț secundar. Hopefully she's in here somewhere. My competition couldn't find her, but maybe we can. She can be anywhere here, so just keep your eyes peeled on the water, on the banks. Într-o liniște deplină, căutarea a continuat. Însă, din fericire pentru mine, mai întâi am găsit ceva, o idee mai colorată, un kingfisher albastru. Yeah, you didn't catch anything, unfortunately. There's a lot of prawns and snorkelers, but there's L-am lăsat în urmă și am făcut în continuare ochii mari, încercând să ne dăm seama care sunt mangrovele și care sunt crocodili. Uite-l acolo! N-am glumit. Puii de crocodile se fac ușor nevăzuți printre mangrove. După alte căutări, am dat în sfârșit peste ceva mai consistent. This one used to be called Kate, but
He grew a little bit faster than the females normally do. Grew a little bit longer. Oh, he put his head in the water again. But if a crocodile is longer than 3.5 meters, it's definitely a male, because females don't get bigger than 3.5 meters. Males grow a lot bigger. They can grow to 6 or 7 meters even. Wow. Am făcut-o și pe asta. Am văzut crocodilii în mediul lor natural. Așa că am mers cu mașina înapoi în sud la cazarea noastră din Port Douglas, stațiunea unde urma să fim cazați pentru 5 nopți. Vă las acum cu apusul de soare la care am asistat aici printre palmieri. În episodul următor din Far From Home ne scufundăm într-o baltă.